Sâmbătă în Goj a fost prezent ministrul dezvoltării regionale și secretar general al PNL, Eduard Helvig. Acesta a vizitat trei localități din Goj, printre care și Târgu Cărbunești. Aici însă a avut parte de o surpriză neplăcută pregătită de democraliberalii care susțin la primărie pe Ion Fugaru. Permanent în boxele mașinilor de propagandă s-au auzit cântecele de susținere pentru candidatul PDL, deși mitingul era al Uniunii. Gestul democrat-liberalilor a fost intens criticat de Helvig, dar și de președintele PNL Goj, Dian Popescu. Cei de acasă mai educați atunci când îți vine cineva în vizită, trebuie să te poți convincios, să ai bun simț, să te comporți normal. Ei n-au înțeles că, de fapt, motivul pentru care au pierdut susținerea populară este că s-au comportat și se comportă în continuare, ne ținem cont de ceea ce ține de bună cuvință. Deși este ministrul dezvoltării, Helvig a avut un discurs politic, nici de cum unul bazat pe posibilitățile de a ajuta comunitatea. Acum câteva luni le spuneam colegilor mei liberali, socialdemocrați și conservatori, dragilor, luptați până la ultima picătură că va veni momentul în care împreună liberali, socialdemocrați și conservatori vă conduce România. Și a venit mai repede. Întrebat totuși de ziariști ce are de gând să facă pentru gorjeni, acesta a declarat că eu nu promit. Prin educație și prin construcție politică nu promit. Știu care sunt lucrurile care sunt prioritare aici, am să și văd anumite obiective, ceea ce vă pot spune că limita bugetului și a disponibilității și a primarului de a face lucruri importante pentru comunitate, există tot sprijinul.